The purpose of watering is so you can grow and be productive, all right? Scopul apei este să crești și să fii productiv. The third purpose for the desert. Al treilea scop pentru pustiu. Everybody listen up real quick. Ascultați. The third purpose of the desert. Al treilea scop pentru pustiu is help you to grow more in love with God. Este să te ajute să crești mai mult în dragostea ta pentru Dumnezeu. And not just feelings for God. Și nu doar să crești în sentimentele tale pentru Dumnezeu. Amin. Come on. You got to grow more in love with God. Trebuie să crești mai mult în dragostea ta pentru Dumnezeu. And not just have feelings for God. Și nu doar să ai simțuri, sentimente pentru El. Because feelings are here today and gone tomorrow. Sentimentele sunt aici astăzi și mâine nu le mai găsim. Love is here forever. Dragostea este pentru totdeauna. The purpose of the desert is to help you grow more in love with God. Scopul deșertului este să te ajute să crești în dragostea ta pentru One of the Dumnezeu. most difficult things to do. Una dintre cele mai dificile lucruri for me, I don't know about you. Pentru mine, okay, is to pursue God in the desert. Este să-l caut pe Dumnezeu în pustie. You know why? Because you don't feel like pursuing God. Știi de ce? Fiindcă nu simți atunci să-l cauți pe Dumnezeu. We're led by our feelings. I mean that we allow our feelings to determine whether we pursue God or not. Suntem conduși de sentimente și lăsăm sentimentele să determine dacă noi îl căutăm sau nu pe El. To a place to where you pursue Him because you love Him. Dumnezeu vrea să te ducă în acel loc unde să-l urmezi pe El, să-l cauți fiindcă îl iubești. I mean you're after God because you love Him. Ești după Dumnezeu, îl cauți pe El fiindcă îl iubești. And that is your pure motivation. Și asta e motivația aceea curată. It's because you love Him. Fiindcă îl iubești. Because the feelings won't always be there. Sentimentele nu vor fi totdeauna acolo. Won't always be there. Nu vor fi totdeauna acolo. How are you going to come back next year to youth camp even stronger? Cum vei veni la tabără la anul viitor mai puternic ca acum? Is to go through the desert. Dacă vei trece prin pustiu. And pursue God because you love Him. Și să-l cauți pe Dumnezeu atunci acolo, fiindcă îl iubești. Not based on your feelings. Nu doar bazat pe sentimentele tale. Purpose of the desert. Scopul deșertului to fall more in love with God. Este să te facă să te îndrăgostești mai mult de Dumnezeu. Everybody look up here real quick. Priviți aici, vă rog. God's ways are not our ways. Căile lui Dumnezeu nu sunt căile noastre. Da. Listen, I want everybody to listen. Vreau toți să ascultați. Based on our human nature, God is a backwards God. După natura noastră omenească, Dumnezeu e un Dumnezeu pe dos. Okay? Da? The first shall be last. Cei din urmă vor fi cei din tâi. The last shall be first. Cei din tâi vor fi cei din urmă. God's backwards. Dumnezeu According to our human, now He's really right. I mean, God's not backwards. We're backwards. All right? Nu, El e pe dos. Noi suntem pe dos. So you got to get into the mind of God. Intrați în mintea lui Dumnezeu. God doesn't get you to chase Him by getting closer to you. Dumnezeu nu te face să-l urmărești pe El dacă El vine și se apropie de tine. God gets you to chase Him by backing away from Him. Dumnezeu te face să-l urmărești pe El, să-l cauți pe El dându-se pe spate sau think about it. Da. God gets you to run after Him. Dumnezeu te face să fugi după El. Listen, God will never leave you nor forsake you. Dumnezeu nu te va lăsa și nu te va părăsi. But if you're going through a desert and God seems far away, dar dacă treci printr-un pustiu și Dumnezeu pare să fie la distanță de tine, it's because God is trying to get you to pursue Him. Este fiindcă Dumnezeu vrea să îl cauți, să mergi după El. Based on love and not feelings. Bazat pe dragoste, nu pe sentimente. The desert pustiul will help you grow more in love with God. Te va face să crești mai mult în dragostea ta față de Dumnezeu. Will help you grow more in love with God. Te va face să crești mai mult în dragostea ta față de Dumnezeu. And not have a relationship that's based on feelings. Și să n-ai o relație doar bazată pe sentimente. I know a lot of people that have gotten married on feelings. Știu mulți care s-au căsătorit bazați pe sentimente doar. They married that man or woman on feelings. S-au căsătorit cu acel bărbat, cu acea femeie doar pe sentimente. And about a year later those feelings weren't there anymore. Și un an mai târziu acele sentimente n-au mai fost acolo. Weren't there anymore. N-au mai fost acolo. Love is based on a commitment. Dragostea e bazată pe angajament. Love is a covenant. Dragostea e un legământ. Not a contract, all right? Nu un contract. You all right? Da? All right? It's not a contract. Nu e un contract. Yeah. You know what a contract does? Știți ce face un contract? It protects you. Te protejează.
and releases you of responsibility. și te desleagă de responsabilitate. That's what a contract will do in your life. Asta face un contract în viața It ta. protects you Te protejează and releases you of și te responsibility. desleagă de responsabilitate. But a covenant Dar un legământ says, I'm responsible for this. spune eu sunt responsabil pentru A asta. covenant says, hey, Un listen, legământ spune I have a responsibility in this am o relationship. responsabilitate în relația asta. It's not just a contract, it's a Nu covenant. este doar un alright? contract, este un legământ. Hey, in a covenant you open yourself up. Și într-un legământ te deschizi. Hey, God's trying to raise up covenant people, all Dumnezeu right? vrea să ridice oameni ai Not legământului. listen, listen, let me help you out, okay? Haideți să vă ajut puțin. I'm gonna use some good old Southern English, all right? Voi folosi engleză din sud. God ain't gonna sign a contract with you. Dumnezeu nu o să semneze un contract cu tine. No, he ain't. No, he ain't. Dar nu pot, că nu o să nu fac. Listen, No, he he ain't. ain't gonna do it. El o să facă asta. He's a covenant. Nu o face, deci. El e un Dumnezeu al He's a legământului. covenant God. El e un Dumnezeu al legământului. His covenant is so powerful Legământul e așa de puternic that while you were yet a sinner, Christ died for you. încât atunci când tu ai fost un păcătos, Cristos a murit That's what pentru the Bible tine. said. Asta spune Biblia. There comes a time in your walk with God. Va veni o vreme în umblarea ta cu Dumnezeu, Experience everything God has dacă for vei you. experimenta tot ce are Dumnezeu You've got pentru to be tine, willing to pay the price for the să fii relationship. gata să plătești prețul pentru acea relație. If you're, God's already done what He needs to do. Dumnezeu a all right? făcut ce El trebuia să facă. Listen, what did Jesus tell Peter in John chapter 21? Ce a spus Iisus lui Petru în Ioan He said, 21? He said, well, He asked him a question. L-a întrebat o întrebare. I mean, Jesus had already shown Peter that He loved him Iisus i-a spus lui Petru, i-a arătat că îl before iubește. He died on the cross. Înainte să moară pe cruce, He showed him. i-a arătat lui Petru. After He died on the cross, După ce a murit pe a cruce, wonderful display of love. o descriere a dragostei sale minunată. So when they had an encounter in John chapter Și 21, când au avut acea discuție în Ioan 21, Jesus looked at Peter. Iisus a privit la Petru He said, do you love me? și a spus, mă iubești tu pe mine? Do you love me? Mă iubești tu pe mine? Somebody needs to hear that. Cineva are nevoie să audă asta. God saying, do you love me? Dumnezeu spune, mă iubești tu pe mine? Do you love me? Mă iubești tu pe mine? God wants to know, do you love me? Dumnezeu întreabă, mă iubești tu pe mine? Listen, in this relationship, I can't remember, it may have been Pastor Victor or someone will say, Nu știu, pastorul Victor sau cineva a spus, yeah, there's a sacrifice in worship. există un sacrificiu, o jertfă în închinare. Amin. The purpose of the desert is to cause you to fall in love with God. Scopul deșertului este să te facă să te îndrăgostești Not mai having a tare de relationship that's just based on feelings. și să n-ai o relație doar bazată pe sentimente. Okay? And as I said earlier, the fourth purpose of the desert Al patrulea scop al deșertului is to force your spiritual root structure to go deeper. este să îți forțeze rădăcina ta să meargă mai adânc.